Fecioarelor, e vremea schimbării. O zi foarte importantă pentru voi, lucrurile o să meargă destul de interesant. V-ați cam săturat de atâtea lucruri efemere, temporare și cumva vă gândiți, bă, care e scopul meu? Ce fac eu cu viața mea? Totul doar muncă, muncă, muncă și un pic de distracție? Nu. Eu vă recomand în felul următor. Petreceți un pic mai mult timp astăzi cu voi, cu prietenii, cu iubiții, iubitele, amanții, amantele, fiecare cu ce are. Aveți grijă un pic la problemele de sănătate. De data asta sunt și de ordin fizic, și exterioare și interioare, adică și dureri de spate și un pic de, nu știu, dureri musculare, dar și ceva interior, poate vă doare un pic burta, capul, răgușeală, una alta, adică și, înțelegeți voi? Bărbați, aveți grijă că astăzi dați bani, nu stați atât de bine pe partea financiară, văd că vă rezolvați un pic cu problemele după ora 3 după amiaza sau pe acolo, în jurul orei respective vă mai echilibrați un pic. Doamnele, aveți grijă pe parte de iubire, pentru că nu știți ce să faceți astăzi, nu știți ce simțiți, nu știți ce este cu voi, v-ați săturat un pic de dramă. Culmea, azi nu faceți dramă, nu faceți și nici nu vă uitați la dramă, nu știu ce se întâmplă cu voi, vă pocăiți drecu, vorba vine. Dar da, este o zi marcată de revelație interioară, o să fie cu succes, deci nu vă faceți griji, reușiți astăzi. Deci vă gândiți, bă, ce fac cu viața mea, poate în schimb jobul, poate plec undeva, nu știu, o plimbare, o recreație, una alta, ca să-mi limpezez mintea și o să fie cu foarte mult succes, să mor eu de nu. Bun, aveți foarte mare grijă de voi, băgați acolo un follow, like, share, subscribe și ce nebunii mai sunt, ca să creștem contul ăsta cât mai mare, cât mai repede. Aveți foarte mare grijă de voi pentru ședințele în privat, știți foarte bine unde este numărul meu în profil. Ce vreau să vă mai zic? Da, abonați-vă ca să vedeți în fiecare zi horoscopul și aveți mare grijă de voi, sincer, sunt foarte, foarte mândru. Felicitări, o zi cât mai bună!